Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Am aici în față telefonul care mi-a stârnit-o cu mare curiozitate în ultima vreme. Este vorba de Xiaomi Mi Note 10. Seria Note, ei bine, n-am mai auzit nimic de ea de prin 2017. Însă, la sfârșit de an, Xiaomi a scos asul din mânecă și uite Xiaomi Mi Note 10 pe piață. Deci au trecut de la Mi Note 3 la Mi Note 10, nu știu și nici măcar nu-mi pasă. Am reușit să pun mâna pe telefon, este aici și hai să vedem dacă s-au descurcat sau nu cu noua lor serie de telefoane premium. Bine, nu e chiar premium, e un fel de upper mid-range, dar are ceva în plus. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Modelul acesta este special. În premieră aveți în față primul model Xiaomi cu ecran curbat. Nu este un edge-to-edge agresiv cum am mai întâlnit la Samsung și alții în ultima vreme, dar totuși este un început. Dacă te uiți mai atent, poți vedea o margine neagră destul de groasă de jur împrejurul display-ului. Telefonul este alcătuit din materiale premium. Gorilla Glass 5 pe ambele părți, iar la mijloc o ramă de aluminiu. Finisajul lucios al telefonului fac din acesta un magnet de amprente destul de alunecos, însă poți folosi cu încredere husa inclusă în pachet. În ceea ce privește ecranul, e bine, nu este nimic nou în industrie. Avem un panou AMOLED 6,47 inch în diagonală la o rezoluție Full HD+, este compatibil DCI-P3 și HDR10, adică ceea ce vei vizualiza tu pe acest ecran va fi cât se poate de calitativ. Ecranul va fi și el la rândul lui vizibil în soare pentru că are o luminozitate de 600 de niți. Ce nu-mi place în schimb este acest glow. Glow pe care îl vezi și la Samsung și la Huawei și practic la orice alt telefon care are ecranul curbat. Dar, per total, este un ecran foarte bun și mă bucur să-l văd pe Note 10. Mă rog, Mi Note 10. Acum hai să vorbim puțin despre conectivitate. Avem USB tip C, o mufă jack, ceea ce îmi place și mă bucur că nu au urmat trendul cu eliminarea mufei jack. Avem până și un port infraroșu. Iar înăuntru avem Wi-Fi 5 GHz dual band, Bluetooth 5.0, NFC și practic ai un pachet complet modern și la capitolul conectivitate îmi place +1 de la mine și mai avem de discutat despre telefonul ăsta. Trecând peste acest lucru, hai să îl butonăm în sine. Avem un Snapdragon 730G, 6 GB RAM, 128 de GB spațiu de stocare intern și nu avem suport pentru card microSD. Cu toate acestea, telefonul se mișcă foarte bine, iar Xiaomi, cu această ocazie a lansării lui Mi Note 10, au lansat MIUI 11. Practic este o versiune mai rafinată a MIUI 10. Uite, dacă stai să te uiți aici în setări, căutasem eu ceva. Așa, bun. Avem alte iconițe care sunt mai drăguțe. Hai să spunem că sunt mai drăguțe. Aici, în partea din stânga, avem din nou niște iconițe puțin mai modificate cu Advanced Tools, Brief Note, chestii pe care le-am mai văzut și în trecut. Dar nu asta contează. Practic, interfața nu este izbitor de diferită. Sunt pur și simplu mici schimbări pe aici pe acolo care fac din acest lucru o experiență mai plăcută de utilizare. Chiar dacă acest telefon are un procesor mid-range sau mă rog, upper mid-range, cum este noul termen, experiența de utilizare este destul de fluidă, atâta timp cât nu vrei prea multe de la el și nu vrei să-ți ruleze jocurile cu niște FPS-uri din alea foarte, foarte mari. Pentru început, hai să ne uităm în AnTuTu Benchmark. Haide, deschide-te. Nu știu ce are ultima versiune de AnTuTu Benchmark, dar mi se pare că se deschide destul de greu pe absolut orice telefon, indiferent de procesor. În fine, 255.359 de puncte scorul general, iar dacă vreți, aveți aici afișate și celelalte categorii cu scorurile respective. Hai să mergem în Geekbench 5. 545 de puncte în single core și 1735 de puncte în multicore. Ceea ce mi se pare decent. Mi se pare decent pentru un telefon, dar nu mi se pare decent pentru prețul telefonului. Adică la momentul acesta la care eu îi fac review este undeva la 2500 de lei. Apropo, dacă toți sunt la acest capitol, telefonul are o baterie de 5260 de mAh și suportă Fast Charge 30 de W. Și din fericire vine cu acest încărcător în pachet. Iar mai departe mergem către piesa de rezistență a acestui telefon.
prima cameră de 108 megapixeli din lume, care, ironic, folosește un senzor de la Samsung. Această cameră are o deschidere f1.7 și suport pentru stabilizare optică. Cea de-a doua cameră este de 12 megapixeli f2.0 și are o lentilă telefoto cu zoom optic 2x. Cea de-a treia cameră este de 5 megapixeli, scalată la 8 megapixeli cu o deschidere f2.0. Aceasta este și ea o lentilă telefoto cu zoom optic 5x și suport pentru stabilizare optică. Cea de-a patra cameră are 20 de megapixeli f2.0, este o lentilă ultra-wide și suportă autofocus. În final, cea de-a cincea cameră este de 2 megapixeli cu deschidere f2.4 și este o cameră dedicată pentru macrofotografie. În final, avem și camera de pe față de 32 de megapixeli f2.0. Iar acum, hai să vorbim puțin de tot despre camerele acestui dispozitiv, pentru că vreau să vorbesc într-un alt clip despre această cameră sau despre această penta-camera. De ce? Pentru că e ceva ce n-am mai văzut până acum și merită mai multă atenție. Felul în care funcționează și felul în care au reușit ei să înghesuie în acest telefon o lentilă cu zoom optic 5x fără să folosească periscop, cum au folosit cei de la Huawei pe modelul lor P30 Pro. În ceea ce privește calitatea foto, ei bine, este cea mai bună pe care am văzut-o la un telefon Xiaomi. Cumva s-au autodepășit, s-au reinventat și au reușit să facă o cameră care poate să concureze fără absolut nicio problemă cu Google Pixel, cu iPhone, cu OnePlus. Mai au ceva de lucrat la prelucrarea fotografiilor în spate. Practic, softul mai are loc de îmbunătățiri. Ei bine, ne apropiem și de finalul acestui videoclip. Iar Xiaomi Mi Note 10 m-a lăsat cu niște păreri foarte mixte, foarte ciudate. Adică, apreciez designul îndrăzneț, care de fapt nu este foarte îndrăzneț și este inspirat de la alți producători care au scos pe piață telefoane asemănătoare cu acesta. Dar, având în vedere că este primul de la Xiaomi, trebuie să le dau credit. Îmi place ecranul, care este foarte bun pentru acest segment de preț și nu am ce să comentez. Poate dacă nu avea notch, era mai ok și puneau pop-up, dar asta e un moft pe care nici eu nu-l înțeleg la mine. Dar nu am ce să comentez în privința ecranului. Este bun, este luminos și îmi place foarte, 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 foarte mult. Acum, hai să vorbim puțin despre performanță per total. Adică, dacă vrei să te joci, probabil telefonul o să strănute și o să tușească pe aici, pe acolo. Însă nu este nimic grav. Ce nu înțeleg eu este cum au gândit-o ei. Adică, au scos un telefon pe piață care ar trebui să fie flagship, dar nu e flagship, e upper mid-range. Dacă stai să te gândești, un fel de A80 de la Samsung, care vrea să fie flagship, dar nu prea e flagship și așa mai departe. Dacă ar fi pus înăuntru, nu un 855 Plus, chiar și un 855 sau un 845, e bine, ar fi avut o performanță ceva mai bună și se putea numi flagship în toată regula. Trebuie să apreciez faptul că am jack, am o calitate audio foarte bună pe jack și o calitate audio foarte bună pe Bluetooth. De ce? Pentru că dacă ai o pereche de căști care suportă aptX HD, e bine, semnalul va fi și el calitativ la rândul lui. Deci, bravo Xiaomi pentru acest lucru. Camera m-a lăsat destul de impresionat și este unul dintre puținii producători care a reușit să atingă cumva performanța camerelor de pe greii pieței, adică Apple, Samsung, Pixel și așa mai departe. Trag linie și pot să spun că Mi Note 10 este un telefon pe care ai putea să-l iei în considerare cu cea mai mare încredere. De ce? Pentru că ai o performanță decentă, este bine construit, cumva este ceva nou pentru Xiaomi și ironic folosește primul senzor de 108 megapixeli de la Samsung, care e un telefon Xiaomi. În fine, nu contează, asta e ceva de marketing, cine știe ce ne pregătește Samsung pentru anul. Până la urmă, rămâne decizia ta dacă vrei să achiziționezi acest telefon. Personal am rămas foarte impresionat de cameră și abia aștept să-l iau la mai multe teste afară, într-un mediu real, ca să spunem așa. Cam asta e tot pentru astăzi. Până data viitoare, știi ce ai de făcut, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată nu uita să-ți dai cu părerea despre Mi Note 10 în secțiunea de comentarii de mai jos. Hai!